ziua! Bine v-am regăsit! Vom face o dulceață de gutui. Pentru această rețetă avem nevoie de 3 kg și jumătate de gutui tăiate în cubulețe, cântărite după ce le-am tăiat, trei kg de zahăr și 1,5 litri de apă. Prima dată facem siropul. Într-o oală încăpătoare punem apa, apoi zahărul, amestecăm și lăsăm pe foc până ce zahărul se topește și lichidul începe să fiarbă, amestecând din când în când. Siropul a început să fiarbă, acum adăugăm gutuile. Amestecăm și le lăsăm la foc mare până ce încep să fiarbă. Când a început să fiarbă, dăm focul mic și mai lăsăm pentru 10 minute, amestecând din când în când. După cele 10 minute, închidem focul, amestecăm puțin . Acoperim oala cu un prosop de bucătărie curat și lăsăm așa până a doua zi. A doua zi punem din nou dulceața pe foc și o mai fierbem pentru 10 minute. Apoi o acoperim și o mai lăsăm încă o zi. În felul acesta cubulețele de gutuie se vor confia și vor avea altă textură, mult mai bună. După încă o zi, punem din nou dulceața la foc și o lăsăm să fiarbă pentru 30 de minute din momentul în care dă primul clocot. Amestecăm periodic pentru ca dulceața să nu se lipească de fundul cratiței. După cele 30 de minute închidem focul, amestecăm puțin, luăm dulceața și mergem cu ea să o punem în borcane sterilizate. După ce am umplut borcanul, îl ștergem, dacă cumva a picat pe lângă, și îl capsăm bine. Continuăm așa până ce umplem toate borcanele. Sper că v-ați bucurat de această călătorie culinară. Dacă da, vă invit să vă alăturați comunității mele abonându-vă la canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și descoperiri culinare extraordinare.